Ăsta e 100 de ron. De ce? Că e mai gros, nu? O, barac! Calitate, da. Noi comercializăm covoarele de la barac. Mamă, uitați-vă, bă, copiii și aici. Ia uite, bă, nene. Aia, păi una e să ai așa ceva în casă. Haideți să vă mai arăt. Ia mai arătați-ne, doamnă, arătați-ne toată marfa ce aveți aici. Ăsta cât e, mă? Avem Bucătăria aș pune așa ceva. antiderapante. Cât e ăsta? 2 milioane? Da, și uitați-vă cât metraj are. Păi stați puțin, că nu înțeleg. Este lat de 1 metru Așa? cu 3,70 metri. Aoleu, maică, 3,70 m, pe ăsta pun pe tot geamlăcul. Pe tot geamlăcul pun ăsta 3,70 m, cât? Doar 2 milioane, virgulă 350? Păi facem treabă cu ăsta. Ia, au! 156 de roni. Ai, doamna, aici dumneavoastră jucați la Liga Campionilor, doamna Mirela. De ce n-a zis doamna așa ceva? Avem și 2 pe 3 dacă doriți, avem și 1,25 cu 2 diferite dimensiuni. Chiar și 3 pe 4, modelul de sus. Na, poftim. Ca să vezi, te așteptai în Ianca? Bine, dar voi în Ianca aici aveți bani, că rulați cu petrolul. Doamna Mirela, știu eu, petrolul cu sondele, că toată lumea e dușmănoasă pe oamenii din Ianca. Noi ăștia de la însurăței suntem dușmănoși pe ăia din Ianca, știți de ce? Că ei au multe sonde de petrol, fraților. Aici se rulează bani. Case mai bogate, ce să mai... Șmecheri la Ianca și de aia doamna Mirela știu ce să aducă ea. Pentru șmecheri, pentru bogați, pentru... Ce să mai... Bine, doamna Mirela a adus pentru toată lumea, nu doar așa. Râd eu și glumesc, dar înțelegeți ce vreau să spun, da? Uitați și tu, uitați-vă, uite ce frumusețe.